Frumoși mei lei, bine ați venit, dragilor! Astăzi facem etalarea bonus pentru voi, pentru toți cei care aveți soare, lună, ascendent sau Venus în leu, bineînțeles, bonusul lunii septembrie. Începem, nu mai pierdem timpul, scoatem primele 3 cărți cu mesaje din acest oracol. Avem oglinda, foarte interesant. Recunoștință și vinovăție. Wow! La capătul cărților avem lasă-te bătut într-un fel sau altul sau, nu știu, capitulează în ceva anume. E ca și cum aici, imaginea asta întotdeauna mă inspiră să spun să te lași în mâna nu a destinului, atenție, pentru că foarte multă lume o ia așa, ca și cum avem un destin, Domne, undeva a scris acolo, dacă era un destin trebuia să știm de el, da? Nu avem un destin, din punctul meu de vedere, cel puțin. Destinul îl facem cu mâna noastră, da? Alții numesc soartă, alții numesc, nu știu, habar n-am, noroc sau neșansă, da? Punem foarte multe denumiri unor evenimente care ni se întâmplă în viață, doar pentru că nu vrem să ne asumăm în niciun fel sau nu vrem să ne asumăm implicarea noastră, da? Fie că o asumăm în proporții mai mici sau mai mari. Ideea este că această carte îți spune să capitulezi în fața unei situații, poate o situație care ți se oglindește foarte mult, ceva ți se repetă sau ți se pune pur și simplu oglinda în față și ți se zice: măi leule, asta las-o baltă, nu o mai face, sau, nu știu, asta fă-o, da? Și fă-o odată, nu mai stai să te învârți după deget, da? Poate că ți se spune în același timp, sau poate ți se pun oglinzi în față în care ți se spune nu ești recunoscător pentru nimic din ceea ce ai. Sau poate ești recunoscător pentru, nu știu, habar n-am, 20%. Restul e ca și cum sunt așa, tot timpul critic, da? De ce mi se întâmplă aia de ce nu iese cum vreau eu. Pentru unii dintre voi poate fi vorba despre niște oglinzi care vi se tot pun în față, care au legătură ori cu faptul că voi sunteți niște persoane extrem de critice, da? Ori pentru că sunteți hai să spunem așa, vă simțiți vinovați cu ceva, vedeți lucrurile, vedeți oglinzile, ca și cum nu e ok să continui să mă simt vinovat de X lucru sau X vorbă pe care am spus-o, ci pur și simplu e ca și cum dă drumul, lasă-te în mâna vieții, în mâna lui Dumnezeu, că El te va ghida, îți va spune, prin oglinzi îți va transmite cu ce mai merită să te simți vinovat, ce trebuie eliberat într-un fel sau altul și probabil ți se va arăta mult mai des de acum înainte unde nu ești recunoscător. Sau de ce ești tu acest critic, tot timpul învinovățești pe altul din cauza ta, din cauza, habar n-am. Mie nu merge bine, de exemplu, da, dau un exemplu tâmpit. Mie nu merge bine pentru că mama, tata nu mi-a dat, viața a fost injustă cu mine sau, mă rog, incorrectă cu mine, guvernul, că avem un guvern de rahat și așa mai departe. Tot felul de, nu știu, critici aruncate aiurea,
Doar ca să nu mi-asum, Domne, că toate oglinzile din această viață mi-arată ceea ce nu fac bine. Da. Da, am început în forță. Mai departe, alte mesaje pentru lei. Dragii mei, îmi pare rău. Cărțile nu le-am ales eu, așa au vrut să iasă. Mai departe, Regina de Spade avem aici. Mesajul este următorul, foarte interesant și contradictoriu, aș spune, cu ceea ce spun celelalte cărți, însă vom vedea dacă le putem integra sub o altă interpretare. Nu îndrăzni să cobori vocea pentru nimeni. Un mesaj foarte, hai să spun, la obiect pentru leu. Nu aș spune că leul este genul de persoană care să tacă. Nu? Eu cunosc destul de mulți lei. Acum, nu toți lei, bineînțeles, sunt la fel, însă pentru cei care, aș spune că pentru categoria care vă simțiți vinovați, nu cei care îi acuzați pe ceilalți de faptul că vouă nu vă e bine în viață, ci ceilalți care aveți un sentiment de vinovăție pentru ceva ce probabil ați spus sau ați făcut. Este despre a nu mai tăcea, indiferent ce îți convine sau ce nu îți convine, indiferent ce ai spus sau ce n-ai făcut, sau ce ai făcut în trecut, cu sentimentul ăsta de vinovăție. Asta nu înseamnă că trebuie să te facă să taci și să înghiți în continuare anumite lucruri. Da. Regina de Spade e foarte critică. Pentru cei din a doua variantă, în care aici vorbim despre tu ești cel care critici, da, și nu ești mulțumit niciodată, cu toate că ai oglinzi, peste oglinzi în fața ta care îți arată o anume situație, la care poate tu nu vrei să renunți. Aici e vorba despre Regina de Spade fiind foarte critică și așa pe negativ, nu-i convine nimic niciodată, da? La voi, faptul că ți se spune nu îndrăzni, că vi se spune să nu îndrăzni să cobori vocea pentru nimeni, eu aș spune că ar trebui să observi în fața cui de fapt n-ar trebui să cobori vocea și în fața cui de fapt ar trebui să-ți dai seama că poate exagerezi cu critica sau cu, nu știu, învinovățirea celorlalți. Pentru că aici vorbim despre oglinzi. Da? Ceva ți se arată și ți se va arăta probabil, după cum am spus, poate din ce în ce mai mult de acum înainte. Mai departe avem spânzuratul. Învață să te simți confortabil, să stai nemișcat ori de câte ori este necesar. Ia-ți pauze. Ia-ți pauze nu de meditație, că nu ai nevoie să meditezi așa, tip zen. Nu, pauze de gândire. De gândire și vezi, pentru că aici are legătură, da? Aceste două cărți s-au așezat una sub cealaltă, da? Îmi pare rău că nu puteți să vedeți toată masa. Hai să le dau mai așa ca să vedeți, da? Și aici avem vinovăția. Astea două s-au așezat una sub alta, adică mesajul ăsta de a fi recunoscător și spânzuratul e ca și cum stai, cum se zice la noi, nu? Stai strâmb și gândește drept. Pentru câte lucruri în viața asta ar trebui să fii recunoscător și nu ești. Doar pentru că poate, nu-ți convine ție, că nu merg lucrurile așa sau nu ies lucrurile așa cum tu îți dorești într-o anumită arie a vieții tale. Ia-ți pauze și gândește. Și încearcă să-ți schimbi perspectiva, pentru că poate tu nu vezi, tu vezi situația doar din unghiul tău, doar la nivel personal, însă poate viața nu e atât de cruntă cu tine pe cât tu vrei să pară că este, da? Sau cum o simți tu, pentru că aici e vorba despre
lasă-te în mâna vieții, în mâna lui Dumnezeu, că El te va ghida. Un alt mesaj, Marea Preoteasă. Mesajul spune în felul următor: atunci când ai îndoieli, poți avea întotdeauna încredere în intuiția ta, în primul tău instinct. Din nou vorbim despre o stare de înțelepciune, da? Dacă spânzuratul încearcă să ne trezească, făcându-ne să trecem printr-o perioadă incomodă, să spunem așa, într-atât încât să ne iluminăm și să vedem că totuși dracul nu e atât de negru, cum se spune, da? Să înțelegem din altă perspectivă situația prin care trecem. Aici, cu Marea Preoteasă, tot despre înțelepciune este vorba, însă înțelepciunea intuiției noastre. Așadar, aici se spune, atunci când ai îndoieli, îndoieli în ce privință? În privința celor din a doua categorie care spuneam că vă simțiți vinovați, ai îndoieli dacă ceea ce ai spus sau ceea ce ai făcut nu se poate repara? Uite, stai așa cu tine un pic și meditează și gândește-te dacă într-adevăr e atât de grav ceea ce ai făcut, într-atât încât să vezi, Doamne, să nu poate fi reparat. Da. Ce spune intuiția ta? Stai cu tine și vezi ce îți transmite stomacul, că de aia se spune că stomacul nostru este al doilea creier, da? Sau, mă rog, sistemul digestiv. Nu contează, nu intrăm în polemici. Pentru cei din prima variantă, în care voi sunteți cei care îi acuzați pe ceilalți de toate sau, mă rog, o anumită situație, o anumită persoană, guvernul, cum am zis mai devreme, da? Pentru voi, dragii mei, Marea Preoteasă, în afara faptului că vorbim despre intuiție și la voi mesajul este același, te-ai îndoit vreodată de faptul că tu, dacă acuzi pe ăla, pe guvern, pe viață, pe nu știu, habar n-am pe cine acuzi, de faptul că ție nu-ți merge bine, te-ai gândit vreodată în profunzime? Ai cântărit dacă acuzațiile tale sunt sau nu, hai să spunem așa, viabile? Pentru că una este când aici cu certitudine putem spune, da, Doamne, mi-acuz, nu știu, uite, cel mai simplu, partenerul de viață pentru că a făcut adres, nu știu, bla, bla, bla. Nu? Însă, când în fața mea vin oglinzi și mi-arată toată ziua, taca, toată ziua ești așa, da? Pentru cei din prima variantă îmi pare rău pentru mesajele care vi le transmit, însă avem două tipuri de lei aici. Pentru cei care sunteți taca, maca toată ziua pe celălalt, evaluați cât sunteți de acizi și de critici și de ce. Cu ce vă face pe voi să vă simțiți mai înțelepți faptul că, vezi, Doamne, eu mereu am dreptate? Nu știu, gândiți-vă că viața asta nu degeaba zice capitulează cu ceva. Renunță la ceva. Voi ar trebui să renunțați un pic la, cum se zice în spaniolă, el piquito de oro, că de multe ori leul face o mare dramă și dă viața altora cu sus în jos, doar pentru că ei nu pot să se vadă pe ei în oglindă. Nu că nu sunt capabili, ci pur și simplu nu acceptă, pentru că un leu când ajunge în partea negativă, obscură a leului, este aroganța, narcisismul, da? Nimeni nu-i ca mine și eu critic pe toată lumea, dar eu, gunoiul meu sau bârna din ochiul meu nu o văd niciodată, da? Așadar, dragii mei, ce să zic, aici îmi pare rău pentru voi, aveți liber să mă înjurați cât vreți voi,
Dar, na, cam asta e. Foarte interesant. La capătul cărților avem 3 de cupe care spune unește-te sau reunește-te cu clanul tău. Cine e clanul tău? Din ce clan vrei să faci parte sau ce persoane crezi că fac parte din clanul tău sau merită pentru cei din prima variantă, da? Merită într-un fel sau altul să îi numești clanul tău. Da, mă opresc aici că sunt prea multe mesaje negative pentru cei din prima variantă și nu, eu nu sunt aici ca să trag pe nimeni la răspundere. Fiecare face și se comportă cum vrea. Hai să vedem. Îngerii iubirii. Primul mesaj, sigur, este ea, această persoană. Se referă la persoana de lângă tine pentru cei care aveți o relație. Deschideți mintea. Am mai văzut mesajul ăsta la lei. S-a așezat sub spânzurat ca să ne înțelegem, da? Și izolare. Da. La capătul cărților avem contemplează-ți viața amoroasă cu optimism. Pentru cei care aveți o relație, dragii mei, probabil că sunteți lângă persoana potrivită pentru voi. Nu contează câți ani aveți de când sunteți împreună. Aici ne spune că ești lângă persoana potrivită. Deschideți mintea și nu te mai izola. Unii dintre voi probabil că în relația voastră nu sunteți tocmai ok, că este din cauza sentimentelor de vinovăție pe care voi le simțiți, că este vorba despre faptul că voi sunteți cei care îl acuzați pe celălalt de ceva. Aici oglinzile este foarte clar că pornim cu oglinzile, trebuie să vedem ce mi se oglindește, domne, că dacă nu sunt capabil să văd, nu voi putea nici așa să-mi deschid mintea, da? Așadar, este probabil, mesajele sunt că este foarte ok pentru voi ca relație, ambii parteneri, să vă dați seama că de fapt sunteți, hai zicem așa, foarte potriviți unul pentru celălalt, doar că aveți nevoie, aveți nevoie să vedeți motivele pentru care relația voastră nu funcționează ok. Ambii parteneri. Da? Dacă există sentimente negative, adică atât de multă aici învinovăție sau atât de multă acuzație, aceste sentimente sau energii omoară o relație, dragii mei. Ori că tu ești cel care taca toată ziua pe partener, la un moment dat fiecăruia dintre noi ni se face lehamite sau auzim aceeași placă zgâriată toată ziua, da? Sau dacă te simți vinovat sau poate tu ești cel acuzat, de ce nu? Te simți vinovat sau ești acuzat? Același sentiment. Nu poți trăi toată viața cu sentimentul de vinovăție, trebuie eliberat. Da? Și de ce nu? Pusă oglinda în față, celuilalt ca să vadă, Doamne, dar tu cum te-ai simțit dacă eu aș sta toată ziua taca cu gura pe tine? Cam asta e ideea. Deschideți mintea, deschideți-vă mintea. Spânzuratul aici ne arată imaginea că trebuie să repriviți situația din relația voastră sub altă formă, să înțelegeți ce și cum și de ce și cum să rezolvați problemele pe care le aveți. Nu este despre a mă izola sau a trăi separați, nu știu, habar n-am, eu în dormitor, tu în sufragerie sau fiecare cum consideră, și nici să ne despărțim temporar ca să vedem unde ajungem. În momentul în care nu există comunicare sănătoasă și nu există acceptare că fiecare dintre noi ne oglindim în celălalt și invers, în relații, mă refer mai ales în relații, relațiile sunt relațiile nu neapărat cele
cu partenerul de viață, poate să fie și relații de prietenie și în familie. Oglinzile sunt peste tot, însă cel mai mult învățăm prin partenerul de viață, pentru că acolo vedem cel mai bine ceea ce proiectăm în el. Da? Așa că, dragii mei, eu aș spune trezirea un pic, trezirea și renunțarea, pentru că aici e vorba despre a renunța, nu neapărat a te lăsa în mâna lui Dumnezeu sau a vieții, cum am zis, renunță să mai faci ceea ce, sau să mai faceți, sau să mai continuați situația care ați avut-o până acum. E vorba de a schimba ceva. Ce vă spune intuiția voastră că trebuie să faceți? Să vă izolați, să vă deconectați? Poate că ar trebui să vă deconectați de tot ceea ce, nu știu, tot ceea ce nu vreți să vedeți, îmi vine să zic, na? Sau să acceptați. Dacă reușiți să introduceți în mintea voastră un soi de optimism, poate că lucrurile se vor schimba sau optimismul te va ajuta, da? Să vezi, de fapt, să vezi oglinzile, ce să zic. Pentru cei singuri, nu știu ce să zic pentru voi, dragii mei, pentru că aici pare că unii dintre voi sunteți extrem de deconectați de restul lumii. E ca și cum nu mai îmi trebuie mie nimic, pentru că tot ceea ce a apărut în viața mea și am crezut că este persoana pentru mine, potrivită pentru mine, s-a dovedit a nu fi. Însă aici vi se spune că trebuie să vă deschideți și voi din punct de vedere al mental, dar e vorba de a schimba chipul. Aici ceva nu aș spune că există o repetitivitate sau, mă rog, că ați avut toate relațiile la fel, dar aici e vorba despre incomoditate în ceea ce vă privește. Parcă orice partener ar veni către voi, există o chestie, nu știu, mereu îi găsiți un nod în papură aici cu toate acuzațiile astea. Mereu sunteți așa foarte, cum zic eu, în general în viața mea privată, zic, tare în gură, da? Tare în gură, așa, cu regina de spade. Tot timpul, cel mai mic detaliu, cea mai mică scamă care a căzut pe covor, îi face așa capucingo luilalt. Tot timpul găsești cu ce? Găsești un nod. Cu ce te ajută? Cu ce te ajută? Dacă, mai ales dacă îți dorești într-adevăr să ai o relație cu cineva. Gândiți-vă bine, dragii mei, aici avem și spânzuratul, avem și Marea Prăpteasă, avem și mesajul de la Îngerii Iubirii, deschideți-vă mintea. Eu mai mult de atât nu pot să zic, pentru că nu are rost să mă repet 7 ore cu aceleași mesaje. Da. Pentru alții dintre voi, cei singuri, poate că ați întâlnit o persoană sau există cineva în viața voastră în momentul de față, aici se spune este persoana potrivită pentru tine sau un alt mesaj, dacă nu a apărut nimeni, este partenerul pe care îl cauți, este cineva pe care deja îl cunoști, poate are relevanță pentru vreunii dintre voi, însă va trebui să vă schimbați mentalitatea în legătură cu persoana pe care, hai să spunem așa, o căutați voi, persoana ideală pe care o aveți voi în mintea voastră ca partener. Dacă există cineva și deja îl cunoști și tu nu, că n-are cum e, nici să nu-l văd pe ăsta și nu-mi place de el și bla bla bla, aici se spune deschideți mintea. Sau deconectează-te de la gândurile alea și, Doamne, fii puțin mai, nu știu, optimist așa, da? Puțin încredere, dă-i o șansă omului eluia, vezi ce potențial are relația. De ce nu?
lasă-te pe gubaș odată prin a tot fi atât de radical încât să zici nu, ăsta nici să nu-l văd, că nu știu ce. Na. Îmi pare rău, dragii mei. Vă dau undă verde să mă înjurați. Avem scrisoarea. O surpriză pentru unii dintre voi în această perioadă. Avem pisica, gelozie și bârfă. Acum, dacă tu ești o persoană posesivă, geloasă și în zodiile de foc se regăsește foarte mult acest aspect, sau invidioasă, de ce nu poate fi, da? Când vorbim despre gelozie, de la gelozie pornește și invidia, următorul pas e invidia, da? Și apoi alte chestii. Ideea este, ești sigur că îți trebuie energii de genul ăsta în jurul tău? Ești sigur că îți trebuie să fii, ai nevoie să fii posesiv, gelos, controlator și așa mai departe? N-are ce să caute asta în viața nimănui. Nu zice nimeni că nu e ok să ai sentimentul de gelozie, dar nu ăla așa dus de acasă, da? Pentru că ăla nu face decât să distrugă. Obsesia. Când vorbim despre gelozie dusă la extrem, se numește obsesie și se recomandă dusul la psiholog, la terapie. Bârfele, din nou, te lași influențat de bârfe? Sau vrei să vezi realitatea așa cum e? Că de-aia ne spune aici spânzuratul și mesajul ăsta cu deschideți mintea. Doamne, pun-te strâmb și gândește drept, nu mai pune botul la toate bârfele și la toate, nu știu, persoanele care îți dă așa, nu știu, îți alimentează nevoia de control, de al, nu știu, al gelozii pe celălalt, da? Avem perla, care vorbește despre ascuns. Perla știm că este o piatră prețioasă care stă în acele scoici, da? Ce e ascuns aici? Ce ascunzi? Ascunzi în față de ceilalți faptul că tu asculți toate prostiile ca bârfe, cum ar veni, care ți alimentează continuu ego-ul, care la rândul lui are nevoie de control sau are nevoie să-l controleze pe celălalt sau pur și simplu să controleze totul în jurul lui, asta ascunzi? Sau mai repede ia gândește-te tu dacă nu cumva tu nu ești conștient de faptul că fiecare dintre noi suntem o mare, dacă vrei, acum să vorbim în, nu știu, metafore din astea spirituale, suntem o piatră prețioasă neșlefuită într-un fel sau altul? Nu știu, întreabă-te. Care e părerea ta? Avem casa. Schimbare de casă. Unii dintre voi poate că aveți de gând să vă mutați sau să plecați de acasă, pentru că ce se vede aici este izolare, deconectare. Pentru unii dintre voi poate fi mutare în altă casă. Ideea este că vin surprize către voi, care pot fi pur și simplu, hai să spunem așa, mie vine să spun răuvoitoare, cu bârfele astea, sunt bârfe pur și simplu, care pot fi descoperite de fapt. Tu poți să descoperi că ceea ce vine sau a venit către tine în această perioadă e doar o bârfă. Nu pune botul la aceste lucruri. Nu, îmi pare rău pentru vocabularul meu, dar cam asta este, nu știu, așa, limba românească din punctul meu de vedere. Ne ascundem după cuvinte mari că nu are sens, atunci când se spune un cuvânt simplu se înțelege exact ceea ce trebuie să se înțeleagă, da? Nu vom reinterpreta altceva. Hai să vedem alte mesaje pentru voi, dragii mei. Na. Aceste bârfe sau aceste zvonuri, dacă vrei, pot avea legătură cu o casă. Ca și cum ți se spune, uite, ca tu să fii bine,
Am auzit că se vinde sau se închiriază casa respectivă sau habar n-am. Are legătură cu, probabil, cu schimbarea de casă. Înconjoară-te de iubire. Este primul mesaj. Aici avem reunește-te cu clanul tău. Dragii mei, foarte asemănătoare aceste fotografii. Nu credeți? De ce oare se repetă la voi? Avem eliberează-te de vinovăție. Wow! Deci aici am încă un mesaj care se repetă. Voi știți cu ce vă simțiți vinovați? Eliberați-vă de acea vinovăție. Wow! Foarte tare. Și avem... Wow. Avem... Împletește-ți coroana pe care o meriți. Acum e vorba despre, ok, atât Marea Preoteasă, după cum am spus, cât și Spânzuratul ne vorbesc despre situații. Și hai să o luăm și pe Regina de Spade. De ce nu? Că nu putem să scoatem din context din acest oracol. Vorbim despre conștientizarea faptului că, da, să accept, Doamne, da, am limba ascuțită, sunt o persoană critică, nu-mi place aia, nu suport aia, dau vina pe viață și pe restul circumstanțelor. Însă trebuie să văd că poate de multe ori exagerez și ideea este că eu în interiorul meu știu ce am de făcut și simt, pentru că de-aia sunt de-aia am o intuiție, toți avem intuiție, nu? Așadar e ca și cum după faptă și răsplată într-un fel sau altul, ne spune această imagine, da? Să-ți împletești coroana pe care o meriți. Dar nu aia egoică în care nu, eu sunt perfect și restul lumii e tâmpită, ci aia cu adevărat, da? În care tu să accepti ideea că în tine nu zace doar puritate, ci și obscuritate, la fel ca și în mine și în fiecare dintre noi. Așadar, nu uitați, dragii mei, să cântăriți și să vedeți ceea ce se întâmplă în viața voastră, de unde vine, de unde a plecat, de unde vine și de ce continuă. Și apropiați-vă mai mult de persoanele care, într-adevăr, sunt, hai să spunem așa, iubitoare sau apropiate de voi. În sinceritate, nu vorbim despre orice prieten bârfitor, dacă vrei, da. Mesajul de la capătul cărților este: ai toate răspunsurile. Avem imaginea unei călătorii. Această persoană este în barcă, are în mână harta și știe exact unde vrea să ajungă. Știe exact cum să ajungă acolo. Cardul ăsta spune: ai toate răspunsurile. Le știi. Ideea este dacă le și pui în aplicare, dacă le și accepti. Dacă accepti ceea ce ți se pune în față. Acele oglenzi despre care vorbeam. Nu mai am altceva pentru voi. Aveți liber să spuneți ce vreți în comentarii. Mesajele sunt cele care sunt. Nu le-am inventat eu. Așa au vrut să iasă. Nu mai am altceva pentru voi. Vă pupăcesc. Ne vedem data viitoare. Ciao!